Sunt aproape 24 de ore de când am început acest hard dry fast. Salutare! Mi-am făcut câteva notițe și mi-am propus să documentez fiecare zi în parte. Hai să vă dau puțin context. Intenționez doar să documentez ceea ce simt. Eu nu sunt doctor, eu nu am cunoștințe avansate despre cum lucrează corpul, dar eu știu foarte bine cum mă simt eu și îmi dau seama foarte ușor când mi-e bine și când mi-e rău. De ce fac asta? Primul motiv este pentru că, în general, mă simt foarte bine după, pentru o perioadă destul de lungă. Pentru mine e mult mai ușor să fac acest hard dry fast. În trecut m-a ajutat să gândesc mai limpede, mă concentrez mai ușor. M-a ajutat foarte mult să-mi cresc productivitatea la serviciul meu. Disciplina, iarăși, e o chestie care pentru mine este foarte importantă. Pierd în greutate, evident. Asta e un efect secundar care e dorit. Acum, la drept vorbind, eu chiar și voiam să zdropesc. Și așa că se nimeresc, sunt una la una. Mi-au dispărut cearcănele. Mereu îmi dispar cearcănele când fac fasting pentru o perioadă destul de lungă și asta e o chestie care mă bucură, pentru că e bine să știi că totuși cearcănele le ai de la faptul că ai o alimentație proastă decât să știi că ai ceva cronic, ceva pe la ficat sau Doamne ferește. Cea mai dificilă chestie ar fi fost pentru mine dacă nu m-aș fi putut bărbieri, pentru că eu nu trebuie să am contact cu apa de-a lungul acestui fasting. Dar din fericire am aparatină la electric și se rezolvă. Sunt și niște aspecte diferite, cum ar fi îți crește simțul recunoștinței. Nu știu dacă mă pot face clar înțeles. Vreau să vă spun că eu am mai făcut tipul ăsta de hard dry fast, nu de mult, iar prin ziua a patra, pentru că și dormeam destul de puțin, îmi veneau în minte mulți oameni din trecut care, într-un fel sau altul, mi-au făcut un bine sau au căutat să-mi facă un rău și mi-au dat un șut în fund și m-au împins, de fapt, un pas înainte. Și cumva a apărut un simț așa al recunoștinței. La fel și sentimentul acela când ai ceva de făcut la serviciu și tu estimezi că durează 5 zile, dar reușești să faci în 2 zile. E, cum zice englezul, sense of achievement. Este o chestie iarăși extraordinară care te împlinește, te face să îți găsești locul, să știi că aparții locului, să știi că ești important în ceea ce faci, pentru că până la urmă, știți vorba aia, jobul nostru e parte din viața noastră, până vrem, nu vrem, vreo 8 ore, cam pe acolo le petrecem. Faptul că iarăși stau foarte mult pe scaun, lucrez din pat, că lucrând de acasă. Și situația asta cu spatele mi s-a îmbunătățit, pentru că câteodată mai aveam așa o amorțeală. Cam astea ar fi lucrurile care mie mi-au mers bine tot timpul în urma fastingului. Acum hai să dau și o definiție la ce înseamnă acest hard dry fasting pentru mine. Foarte pe scurt înseamnă fără mâncare, fără apă și fără contact cu apă. Oricum, toată perioada asta o să o petrec în cea mai mare parte în casă, așa că sunt aici într-un mediu ok, nu văd să fie vreo problemă. Acum, asta este prima zi și videoul ăsta va avea toate zilele, una după alta, cât voi putea cuprinde. Faptul că nu beau apă e o chestie foarte interesantă, pentru că nu mi este la fel de foame cum îmi era înainte, când făceam water fasting, adică nu mâncam, dar beam apă. Am senzație de sete doar când mă trezesc. Atât. Acum, pentru că lucrez de acasă și nu există efort fizic, nu pot să spun că mă supun vreunui efort în așa fel încât să mă deshidratez mai mult decât corpul meu poate tolera. Eu tot fac exerciții, doar că nu fac intens. Fac foarte relaxat, în jur de vreo 20 de minute, fiind primele 24 de ore, azi noapte am dormit blană. Înainte de a începe acest fasting, eu m-am pregătit în felul următor. Înainte cu 2 zile am mâncat ketogenic, în ultima zi am mâncat tot ketogenic, am mâncat în principiu carne și salată, cam asta, am mâncat și pește. Salată mai puțin, am căutat să fiu cât mai ketogenic. Corpul meu, dacă i-aș fi dat carbohidrați, ar fi urlat de foame. Eu știu asta din experiență, știu din trecut și în general știu că dacă mănânc carbohidrați, imediat, 3 ore mai târziu mi-e foame. Am mâncat o bucată de carne, n-am nicio problemă. Cam asta e tot ce am avut să vă spun pentru prima zi. Urmează ziua a doua. După 48 de ore pot să vă spun că astăzi mă simt mai bine ca ieri. Peste noapte am dormit superb, super profund, doar că m-am trezit pe la 6:30 și n-am mai putut să adorm. Asta mi se întâmplă adesea când fac fasting. Dorm din ce în ce mai puțin. Mă simt un pic deshidratat, în sensul că îmi simt buzele ușor uscate, iar pe limbă mi s-a depus realmente o pâclă albă. E foarte interesant pentru că peste zi nu mi-a fost foame, nu mi-a fost sete absolut deloc. Nici măcar nu am mai avut acea senzație în stomac de foame. Ceea ce este foarte interesant este că, deși m-am trezit de vreme, am fost super energic. Deci am avut un chef
să-mi iau laptopul și să mă apuc de treabă, până la ora 9, când am început realmente programul și am intrat în call, eu deja aveam mai bine de jumătate din treaba pe ziua de astăzi făcută. O altă chestie interesantă este greutatea. Dacă ieri aveam 80 de kilograme, astăzi am 79, 78,8, dar spunem rotund, 79. Mă aștept să pierd 1 kg pe zi. Cam asta este regula. Așa am pățit și data trecută când am ținut hard dry fasting. Pentru că am avut atât de multă energie, am folosit mașinăria aceea eliptică de jos astăzi vreun sfert de oră. La o intensitate medie spre mică, mai mult am mers. Practic ce am vrut să obțin este ca și cum aș merge pe afară. Eu nu prea vreau să ies pe afară, deși, ce să vedeți, până la urmă, spre seară a trebuit să merg cu Delia la cumpărături pentru că a vrut să-și cumpere câteva lucruri. Și așa am fost până în Costco și până în Morrisons și în felul ăsta am făcut și pe eliptică un pic de mișcare și am și mers pe afară. În rest am stat mai mult, ba pe canapea, ba aici pe scaun și am lucrat, ba prin pat. Mă rog, în ordine inversă, pentru că, de fapt, când m-am trezit de dimineață, mi-am luat laptopul și am lucrat din pat. Este fascinant cum energia astăzi, deși sunt după 48 de ore de nemâncat și nebăut, este mai mare decât ieri. Pentru că am fost foarte curios, am vrut să știu cum stau și cu chetonii și am cumpărat acele benzi pe care pui urină și îți indică ce și cum. Sunt într-o stare excelentă, la valoarea de 8 mmol pe litru. Ce o însemna asta? Ideea este că 8 este aproape de limita maximă, probabil că mâine voi fi la limita maximă, ceea ce înseamnă că funcționez întru totul pe chetoni, ceea ce este foarte bine și eram curios cât de acidic sunt. Și atunci am cumpărat și un tub cu benzi din acelea pe care le poți folosi atunci când vrei să îți măsori pH-ul din corp. Sunt cu pH-ul departe de ceea ce s-ar numi un pH balansat. pH-ul meu în momentul de față este 6. 6 este acolo pe grafic la foarte acid către prea acid și chiar asta și urmăresc, să devin din ce în ce mai acidic, pentru că vreau să trec de acea primă criză acidotică sau cum s-o numia, cum s-o numia în termeni științifici, nu mă pricep, ca să ajung către a doua. La toaletă merg în mod regulat, nu am nicio problemă, mă așteptam să merg mai rar. Iar asta mă bucură pentru că știu că fidenicii mei nu au de suferit. Când făceam fasting cu apă, mergeam la toaletă mai des. Și ce e mai interesant este că aveam mereu dureri de spate. De sus până jos, nu am absolut nici o stânjeneală fizică. Am chef să citesc într-una, am chef să mă uit la filme, am chef să mă documentez, mă plictisesc de lucrurile astea care sunt repetitive. M-am apucat să citesc, mi-am luat repede 2 cărți pe Kindle, deja cu una sunt la jumătate și sunt cărți relativ tehnice și mă bucur foarte mult pentru că îmi dă cheful ăsta. În trecut, parcă nu aveam chef să dorm. E o chestie, simți că trece timpul mai greu. Asta mi se întâmplă de fiecare dată când țin fasting, iar de când cu acest hard dry fasting, parcă trece și mai greu. Revenind puțin la somn, mă aștept să am dificultăți, să dorm din ce în ce mai puțin, pentru că după a 4-a zi, dacă mi-amintesc bine ultima oară, am dormit doar 2 ore și nu am mai putut să adorm sub nicio formă. M-am ridicat din pat, m-am dus, am alergat pe eliptică jos, am crezut că dacă mă obosesc o să adorm. Nimic. Pur și simplu eram un pachet de energie. Mi-am scos Kindle-ul și m-am apucat să citesc. Așa am făcut atunci și așa am de gând să fac și acum. Cred că se întâmplă ceva în corp în așa fel încât nu mai este nevoie de atât de mult somn încât să trebuiască să dorm atât de mult. Dar nici nu simt peste zi că sunt obosit, nu simt nevoia să trag un pui de somn. Vreau să vă spun că mă așteptam să am o respirație urât-mirositoare. De fiecare dată când am ținut fasting, în special cu apă, primele 4, poate 5, poate chiar 6 zile aveam o respirație urât-mirositoare, foarte acetică, nu știu cum să spun. E un miros foarte pătrunzător așa, care de data aceasta nu l-am avut decât foarte puțin ieri, iar eu nu mă simțeam, am rugat-o pe Delia să-mi confirme, iar astăzi Delia mi-a spus spre seară că abia dacă se mai simte. Mă bucur pentru că gândesc eu că detoxifierea funcționează în momentul ăsta foarte bine. Un efect negativ este că încep să-mi simt extremitățile tot mai reci.
Sunt 48 de ore de când nu am mâncat și nu am băut nimic și nu am avut absolut deloc contact cu apa, iar când stau și lucrez, ținând mâinile pe laptop, laptopul este un pic călduț și la mâini nu am ce problemă. Dom'le, dar îmi îngheață picioarele într-un mod extraordinar. Iar dacă folosesc o singură mână la laptop, mâna pe care nu o folosesc îmi îngheață instant. Practic, extremitățile le simt din ce în ce mai reci. Dar, de regulă, problema asta o rezolv dacă am nevoie de confort foarte ușor. Mă așez pe podea, fac 5-10 flotări și imediat mi-a trecut. Puse împreună, ziua de astăzi a fost o zi destul de ocupată la serviciu, ceea ce mi-a dat mie răgaz să trec mai repede peste toate cele. Pot să spun că merge foarte bine, energia crește, vocea văd că stă în continuare ok, mă aștept ca la un moment dat să înceapă să-mi cedeze, pentru că mi s-a întâmplat și data trecută. Dar până atunci, ce pot să vă spun? Ziua a doua, ca și ziua a întâia, ambele au fost succes, domnule. Acum, hai să mergem către ziua a treia. Iată că au trecut și 72 de ore. Cel mai important aspect este somnul de azi noapte. Am dormit de la 11 până la 5 super profund, mai profund ca niciodată poate. Însă la 5 m-am trezit și n-am mai putut să adorm. M-am foit, m-am răsucit, nu s-a mai putut. Și atunci, bineînțeles, am luat laptopul și m-am apucat de treabă. Până să înceapă serviciul, eram cu jumătate din treaba pe ziua de astăzi, gata. Starea de spirit este bună, bună spre foarte bună chiar. Citesc foarte mult, mă concentrez foarte bine, rețin și simt nevoia să dezbat sau să chestionez cumva tot ceea ce citesc. Din punct de vedere fizic, mă simt slăbit. Urc treptele și când am ajuns în cameră, am așa o senzație de slăbiciune, ca și cum aș fi urcat de 20 de ori aceleași trepte pe care le urcam în trecut. Pentru că lucrez de acasă, evident, efortul fizic este minim, dar focusul este la maxim. Așa ceva cum am lucrat ieri și astăzi, n-am văzut. Pur și simplu sunt cu motoarele la maxim. Nu prea am făcut mișcare astăzi. Doar ce am coborât treptele, ce am urcat, cât m-am mai plimbat prin casă. Dar pentru că am fost așa atât de ocupat la serviciu, m-am ținut, mai bine spus, ocupat la serviciu, a fost cumva un plus, pentru că timpul trece mai repede. Trecerea timpului este cel mai mare dușman. Chiar și cu water fasting mi se părea că e destul de complicat, cu timpul trecea mai greu, dar mai făceai un ceai, mai aveai un motiv de ce să pleci din cameră, să mai procrastinezi puțin. De data asta n-am motiv să plec, pentru că nu mă duc să stau să-mi fac ceaiuri sau să mă duc să-mi cumpăr apă sau ceva. Nefiind și angrenat în această zonă a social media, eu neverificând social media, neavând social media pe telefon, cumva simt că nu numai că timpul trece foarte greu, dar cam atât de mult timp. Și cred că de aia și inclinația asta de a citi continuu. M-am cântărit și am 78 de kilograme. Mă rog, 77,8 pe acolo, da? Am zis să pun rotund 78 de kilograme. Față de 79 ieri și 80 când am început acest hard dry fast. Din punct de vedere al greutății, pierd exact așa, ca la carte. 1 kilogram pe zi se pare. Mă rog, 1 kilogram și un picuț, ceea ce e foarte bine, pentru că eu mă bucur să fiu un grafic. În ceea ce privește chetonii, stau mai bine decât ieri. Astăzi, dacă ieri eram la 8, astăzi sunt la 9. Deja mai am un pic și ies din scală, nu o să mai am ce să măsor. Iar pH-ul, dacă ieri aveam 6, astăzi am 6,5 spre 7. Și aici o să ies în curând din scală și nu o să mai am ce măsura. Într-adevăr, sunt din ce în ce mai acidic și încep să simt, iar primul semn pentru mine este o căldură interioară. Simt pe interior ca și cum există o căldură, un freamăt în tot corpul. Am folosit termometru, dar temperatura corpului este normală, deci nu pot să spun că am febră, deși pe interior simt că tot timpul arde ceva. Există niște procese care ele sunt explicate în literatura de specialitate, dar eu doar vă spun ce simt. Nu mă deranjează, dar vreau să vă spun că este acolo. Cu toate acestea, nu îmi împiedică extremitățile de a fi în continuare foarte reci. Deci mâinile și picioarele îmi sunt
foarte, foarte, foarte reci. Poate picioarele mai puțin pentru că le mai mișc, dar mâinile îmi îngheață. Chiar și dacă le pun sub pătură îmi îngheață. Trebuie să le mișc. Din nou, aceeași metodă, fac 10 flotări și s-a rezolvat. Astăzi n-a fost cazul pentru că am lucrat la foc continuu și a fost bine, dar simt continuu nevoia de a-mi aduce mâinile împreună și a mi le masa cumva să le încălzesc. Am mers la toaletă de 7 ori. În ultimele 24 de ore am decis să notez și de câte ori merg la toaletă pentru că e foarte important să știu că rinichii mei funcționează așa cum trebuie și se preocupă cu ceea ce au ei de făcut. Corpul meu produce apă, care va să zic că avem suficient țesut adipos, ca să nu-i spunem grăsime, ceea ce din nou este foarte bine. Senzația de uscăciune a buzelor este aceeași. Poate că un pic mai bine astăzi decât ieri, simt o uscăciune aparte. Respirația mea nu mai are niciun miros. Am rugat-o pe Delia să-mi confirme și mi-a spus că pur și simplu nu miroase a nimic. Ceea ce mă bucură foarte mult, detoxul este aproape de complet, înseamnă, iar limba nu mai este la fel de încărcată. Am mai constatat că bătăile inimii au coborât de la o medie de 80 peste zi de bătăi pe minut la 72 de bătăi pe minut. Pe de altă parte, am și o stare psihică generală, vreau să vă spun, extraordinară. Simt o oarecare ușurare. Nu am avut absolut niciun stres, iar astăzi, când la serviciu au existat niște probleme, de regulă eu întâmpin problemele, dificultățile tehnice pe care le avem. Fie eu, fie echipa, eu le întâmpin cu un oarecare stres. Astăzi le-am întâmpinat destul de relaxat și, culmea, mi-a fost chiar și mai ușor să le rezolv. O chestie total schimbată la mine este faptul că ador să deschid geamul și să respir aerul rece. Sunt 5-6 grade afară și n-am absolut nicio problemă acum să fac asta. Înainte, dacă făceam asta, exista riscul de a mă durea în gât o săptămână după aceea, ca să nu mai spun că mă lua imediat frigul. De data aceasta nu mi se întâmplă asta. Este acel freamăt interior, acea căldură interioară pe care o am, care cumva simt că mă răcoresc atunci când inspir aerul rece de afară. E tot ce vă pot spune la sfârșitul acestor 72 de ore. Am încheiat ziua a treia din nou cu succes. Hai să vedem ce se întâmplă în ziua a patra. 96 de ore mai târziu, nici urmă de poftă de mâncare. Cu setea însă îmi este sete. Pur și simplu contemplez continuu la salate și fructe. Am senzația că mi se înfundă urechile sau cumva că încep ușor să-mi pierd din voce. Vom vedea, mă aștept la asta. Am dormit foarte bine. M-am culcat pe la miezul nopții, dar la ora 2 m-am trezit. N-am mai putut să dorm până la 5. În astea 3 ore am fost doar eu și cu mine. Aș fi vrut să mă uit la un film, dar n-aveam răbdare. Aș fi vrut să citesc, dar n-aveam răbdare. S-a întâmplat ceva cu răbdarea azi noapte. La 5 am adormit din nou și m-am trezit la 8. Perfect odihnit. Starea de spirit, în general, este foarte bună. Dar este foarte bună când am ceva de făcut. Când n-am ceva de făcut, mă plictisesc. Apropo de somn, când dorm, visez. Și tot ceea ce pare că visez momentan ține de natură, de plimbări prin natură, de cascade, de păduri, mare, plajă. Un lucru interesant pe care l-am constatat este că mi s-au eliberat întru totul căile respiratorii. De regulă, eu aveam adesea o nară cel puțin înfundată. Parțial, dar mereu, ba una, ba alta, se muta dintr-o parte într-alta. Acum am căile respiratorii perfect libere. Deschid geamul cu mare plăcere și inspir cu așa putere aerul rece de afară și îmi creează o asemenea plăcere așa cum n-am mai întâlnit. Mi se pare extraordinar. Cu toate astea mă deranjează ideea asta, simt că mi se înfundă urechile. Mi-am luat tensiunea și stau bine. 11 cu 5. 110 cu 58, mai precis. Temperatura? La fel, perfect. 36,2. Dar pe interior simt în continuare că ceva arde, că ceva freamătă în mine. Simțul mirosului a devenit foarte intens. Pot să miros lucruri de la o distanță incredibilă și, culmea, nu mă deranjează, dimpotrivă, mi se pare fascinant, mi se pare extraordinar chiar. Uscăciunea buzelor a dispărut.
nu le mai simt sub nicio formă uscate și nici nu se mai cojesc, însă limba s-a acoperit din nou cu acea pâclă albă. Dacă cumva ieri pe margini se eliberase, astăzi este din nou pâclă completă. Mâinile și picioarele, pe de altă parte, îmi sunt în continuare bocnă. În continuare îmi aduc mâinile împreună să mi le încălzesc. Nu știu ce să le fac, e la fel ca ieri. Cred că este destul de normal, dar asta mi se întâmplă doar dacă stau. Pur și simplu, dacă stau degeaba. Dacă fac ceva, n-am problema asta. Și mai interesant, nu mai am nicio amețeală. Atunci când mă ridic repede de pe scaun sau urc trepte, cobor trepte, nicio amețeală. Însă, dacă urc treptele de jos din bucătărie până sus în dormitor, obosesc la fel de repede ca și ieri. Simt că sunt obosit. Cred că dacă aș face un pic de exercițiu și m-aș forța, cred că mi-aș intra cumva în ritm, dar scopul este ca eu să stau cât mai relaxat. Am lucrat astăzi majoritatea timpului doar din pat. Productivitatea, din nou, incredibil, la maxim. Este vineri, iar eu terminasem deja treaba pe undeva pe la ora 2 și nu știam ce să mai fac. Aveam nevoie să fac ceva. Însă, în pauza de prânz, ca niciodată, am făcut ceva ce toată copilăria mea nu am reușit să fac, și anume am tras un pui de somn. Am dormit o oră și 20 de minute blană. N-am simțit și n-am știut nimic în jurul meu. A fost un somn dintre acela foarte profund, care atunci când m-am trezit, parcă începuse o nouă zi. Cel mai mare dușman rămâne în continuare trecerea timpului, dar aș putea acum să alătur și incapacitatea de a dormi. Cred că este insomnie până la urmă. Nu pot dormi mult, dorm puțin, mă simt odihnit și nu pot adormi. Iar noaptea, când te trezești în miezul nopții și nu ai absolut nimic de făcut, e foarte ciudat. Plus că provocarea mea nu este doar acest hard dry fasting. Provocarea mea este să nu mă ating nici de social media. Și așa nu am social media pe telefon și nici conturi de social media nu prea am eu. Însă nu am cu ce să-mi omor timpul. Iar asta face din trecerea timpului, care pare din ce în ce mai greoaie, și din incapacitatea de a dormi așa, întins, pot spune că este cu adevărat un obstacol. Despre mersul la toaletă, aceeași situație. În jur de 700, poate 800 de mililitri pe zi, aproape un litru, în 5, 6, poate 7 drumuri. Totul este normal, este în regulă, dar în ceea ce privește greutatea, astăzi am 77 de kilograme, mai precis 76,5, dar eu am zis că voi rotunji întotdeauna către partea superioară, 77 de kilograme față de 78 ieri și 80 cu câte am început. Nu mai are rost să menționez chetonii și pH-ul, pentru că nu mai am ce să măsor pe scală. Sunt dincolo de 16, care este limita maximă la chetoni, iar la pH galbenul este atât de deschis încât iarăși nu mai am scală. Deci sunt undeva probabil pe la 8, 7,5, probabil 8 și cu pH-ul. Mă simt extraordinar și simt că sunt în acea stare de aciditate, ceea ce face foarte bine corpul meu. Nu am absolut nicio durere de mușchi, de oase. Totuși, există un mic disconfort și nu-mi dau seama de la ce aici. În partea dreaptă, aici, și corespondent în spate, deasupra omoplatului. Deci cum ar veni aici. Simt o oarecare, nu știu dacă e vreun mușchi, eu mai stau pe masa aceea de inversie, de stau invers, poate mi-e fi întins vreun mușchi când las eu mâinile pe spate, nu știu. Dar am o mică indispoziție. Și ziua a patra a fost un succes, mă simt extraordinar. Urmează ziua a cincea. 120 de ore. Primul lucru pe care l-am constatat de dimineață când m-am trezit este că senzația de disconfort pe care o aveam deasupra omoplatului drept și care cumva radia până aici în față a dispărut definitiv. Somnul a fost destul de ciudat și noaptea asta. Am adormit undeva la miezul nopții, iar la 2:30 eram din nou drepți. Super odihnit, m-am întors pe parte, m-am întors pe cealaltă, peste toată foiala asta, undeva pe la ora 4:30 am adormit. Iar până la 9:30 am dormit ca un prunc. Am avut un somn de o profunzime deosebită. Am constatat că îmi place să ascult în căști, în timp ce dorm, muzică însoțită de sunete de ploaie.
Căldura interioară, acel freamăt interior de care vă vorbeam de câteva zile încoace, s-a intensificat și mai tare. Acum simt și mai mult ca un foc. Pur și simplu e ca un foc. Nu mă deranjează, îmi dă o senzație de bine, dar cu toate acestea, mâinile în continuare sau picioarele îmi îngheață. Poate că un pic mai puțin, dar cu toate acestea, dacă nu le folosesc, dacă nu fac ceva, îmi îngheață. E o senzație ciudată, dar e ok, pentru că tot ceea ce trebuie să fac este fie să le mișc, fie să le adun un pic împreună și să le masez, fie dacă nu, metoda mea clasică, mă așez, fac 10 flotări și s-a rezolvat. Merg la toaletă un pic mai des decât de obicei, dacă până acum mergeam de 5, 6, poate 7 ori, în astea 24 de ore am mers de 10 ori. O fi legat cu sunetele astea de ploaie pe care le ascult eu odată cu muzica. Cred că se simte ceva dubios în vocea mea și sunt două lucruri care s-au întâmplat. În primul rând, saliva a devenit ca un fel de spumă, e în continuare suficientă, dar gura mi se usucă mai mult decât ieri. Aproape că atunci când vorbesc, dacă am o conversație cu Delia mai mult de 15 minute, pur și simplu mi se lipesc buzele de dinți. E o chestiune foarte ciudată. De asemenea, încep să-mi pierd vocea. Era de așteptat și mă bucur că sunt în grafic. Urechile tot mi se mai infundă din când în când, chiar dacă pentru perioade foarte scurte, dar e o chestie deranjantă atunci când vorbesc. Am impresia că îmi simt vibrația vocii cumva. E dubios. Simt nevoia să fac mișcare. Dau ture prin casă, urc treptele, cobor treptele, mă învârt prin sufragerie, mă apuc mult lucruri dintr-o parte într-alta, rearanjez absolut inutil, doar din dorința de a face mișcare. Aș ieși pe afară, dar însă e destul de frig și nu prea aș vrea să mă expun. Mi-am propus ca în toată perioada asta să stau pe cât cu putință într-un mediu cât mai sigur. Sunt în continuare 5 grade afară, iar când ies pe geam și respir aerul, în continuare am aceeași senzație și aceeași satisfacție extraordinară. Astăzi am 76 de kilograme față de 77 ieri și 80 de când am început. Iarăși am dormit la prânz. Doar că de data asta am dormit vreo 3 ore, fiind sâmbătă n-am avut program la job. Dar tot am lucrat eu ceva, că a trebuit să-mi umplu timpul. Trebuie să fac ceva, că și cu cititul ăsta, citești, dar te mai dor ochii, nu stai bine. Am mai lucrat un pic, a mers foarte bine. În continuare nu am absolut nicio amețeală. Nici dacă mă ridic brusc, nici dacă urc și cobor repede treptele, nici dacă mă plec, nici dacă mă așez pe masa inversoare și stau cu picioarele în sus și cu capul în jos, nicio amețeală. Mă simt din ce în ce mai bine. Dar asta nu înseamnă că dacă dau ture sus-jos, nu obosesc. De obosit, obosesc. Din punct de vedere fizic, mă simt moderat slăbit. Din punct de vedere psihic însă, Doamne, sunt la maxim. Am o poftă de a lucra, am o poftă de a face lucruri, am o grămadă de idei, nu știu cum să fac, să le pun pe toate mai repede în practică. Mi-am luat atâtea notițe încât nici nu știu când o să am timp să le pun pe toate în practică. Toate reprezintă pași pe care eu trebuie să-i fac în proiectele astea la care eu lucrez. Aș vrea să vă spun că în această a 5-a zi, senzația de foame a dispărut definitiv. Am fost jos în timp ce Delia a gătit și n-am avut absolut nicio problemă să stau acolo, să privesc și nici măcar când am mâncat nu mi s-a făcut poft. Am stat astăzi și m-am gândit în ce condiții m-aș opri din acest proces. Faptul că îmi pierd vocea nu mă sperie. Cred că m-aș opri în următoarele condiții. 1. Dacă bătăile inimii s-ar ridica mai mult de 120 de bătăi pe minut, în orice circunstanță și cumva ar ține așa 2, 3, 4 minute, atunci ceva ar fi în regulă. În momentul de față, să știți că media bătăilor inimii este între 48 și 72, 48-50 când dorm și 63-65 cu 72 când urc și cobor treptele. Al doilea aspect ar fi mai degrabă o combinație. Dacă aș avea amețeli dese și în același timp aș avea vedere încețoșată. Dacă astea două împreună se adună, iarăși am să mă opresc. Altfel, pot să vă spun că experiența până acum este una bună, constructivă, mă simt foarte bine. Pare cumva că și somnul începe să se regleze într-un fel sau altul. Mă simt foarte bine. Asta a fost a 5-a zi. Hai să vedem ce se mai întâmplă și în a 6-a zi. 144 de ore mai târziu, aciditatea corpului meu
este la maxim. Ard pe interior și simt nevoia să stau cu ferestrele larg deschise, ca aerul de afară, aerul cât mai rece de afară, să fie în continuu contact cu mine. Noaptea dorm tot mai puțin. 2 ore, cel mult 3 și în reprize. În 2 reprize mai precis. Mai întâi dorm 2 ore, după care am o pauză de 2-3 ore în care pur și simplu stau treaz, iar apoi reușesc să adorm din nou pentru alte 2-3, poate în unele cazuri 4 ore. Cu toate acestea mă simt super odihnit. Nu mi-e foame, nu mi-e sete, dar mi-e dor de codrul verde. Asta aș putea spune pentru că simt nevoia să merg pe afară și să mă plimb prin aer liber, să fac mișcare. Cred că asta este de fapt ceea ce simt că am tot mai multă nevoie. La toaletă merg în același ritm. În jur de 700-800 de mililitri în 24 de ore, în 7, 8, 9 drumuri, cam așa. Saliva mea este destul de densă în continuare, e ca o spumă. Gura îmi este foarte uscată și aceeași problemă dacă vorbesc prea mult, mi se lipesc, dacă nu buzele, mi se lipesc buzele de dinți la propriu, iar pe limbă am aceeași pâclă albă. Nu am amețeli, nu mă doare capul, nu mă dor mușchii, nu mă dor particulațiile, doar vocea. Vocea cred că este un pic mai slăbită decât ieri și de fiecare dată când vorbesc îmi simt vibrația a ceea ce rostesc în urechi. E ciudat. Mâinile și picioarele îmi sunt la fel de reci, mai ales mâinile, chiar dacă pe interior simt că ard. E o senzație ciudată, dar m-am obișnuit cumva cu ea, iar când merg afară am constatat că nu mi este frig. Cum am zis, simt nevoia de mișcare. Urc treptele, cobor treptele, dau ture prin sufragerie, mai ies câte puțin pe afară, chiar stau în grădină câte 10, 15, chiar 20 de minute până când mi se face până la urmă frig, că totuși sunt 5 grade afară. Când intru în casă, mă mai urc pe bicicleta eliptică, totul merge bine atâta timp cât fac mișcare. Din nou, dușmanul cel mai mare este trecerea timpului. Simt că trece foarte greu timpul. Din punct de vedere fizic, când urc treptele, în continuare obosesc. Mă simt moderat slăbit. Însă psihic mă simt excelent, super motivat, super optimist și mai ales super productiv. Pulsul se păstrează în același interval. 52, 75, cel mult. Am avut un singur spike la 80 când am făcut câteva flotări pentru că voiam să-mi încălzesc mâinile. Temperatura corpului este la fel. Zici că e bătută în cuie, 36,1 grade Celsius. Deși pe interior simt că ard, ca și cum aș avea 40 de grade. E o senzație foarte interesantă pentru că atunci când stau la căldură nu mi-e foarte bine. Cum stau la rece, cum mi-e bine. Astăzi am 75 de kilograme. 74,6 mai precis, dar am zis că întotdeauna voi rotunji către partea superioară. Față de 76 ieri și 80 de când am început. Sunt în grafic ca la carte cu pierderea kilogramelor. Știu că atunci când voi trece pe apă, voi câștiga înapoi cel puțin 2, poate chiar 3 kg. Când eram pe water fasting, atunci când atingeam 75 de kg, mă loveam de un platou. Mă chinuiam, cred că vreo 7, poate 10 zile de water fasting să sparg acest platou și să cobor către 74. Nu mai este cazul atunci când discutam de hard, dry fasting. În continuare, citesc cu foarte mare plăcere. Practic este escapada mea, este medicamentul meu în fața trecerii atât de lente a timpului. Sigur că este doar o percepție, timpul merge cu aceeași viteză, dar e vorba de percepția pe care o am eu. Nu am petrecut timp pe social media absolut deloc de-a lungul acestui hard dry fasting. Iar acesta este un cel paralel de-al meu. Mă simt ușor, mă simt sprinten, foarte agil în idei. Mă simt, la drept vorbind, tânăr. Nu știu de ce, dar am o senzație așa de acum 10 ani, dacă vreți. Iar asta mă face să mă simt foarte bine. Mai mult decât atât, vă aduceți aminte, vă vorbeam cândva despre acele momente de recunoștință? Ei, iată, au revenit. Am o grămadă de momente de recunoștință față de oameni care în trecut cumva
au fost acolo și de regulă contemplez la asta în acele ore din mijlocul nopții în care eu nu prea pot dormi. Am mai adăugat un element pe lista condițiilor în care m-aș opri imediat din fasting, alături de acele 120 de bătăi pe minut, dacă le-aș avea pentru o perioadă mai îndelungată, sau dacă aș avea amețeli și vedere încețoșată, m-aș opri instant. Însă, dacă am să constat că nu am să merg la toaletă pentru o perioadă mai lungă de 12 ore, din nou este un indicator că trebuie imediat să mă opresc. Așa am trecut și peste ziua a 6-a, iar acum trebuie să vedem cum va fi și ziua a 7-a. A trecut o săptămână. Nu mi este foame și nu mi este sete. Fizic, mă simt slăbit, mai ales dacă trebuie să fac mișcări bruște. Vocea e tot slăbită, dar parcă e un pic mai bine decât ieri. De mers pe afară, pot merge kilometri întregi. Îmi face plăcere, dar dacă e nevoie să alerg, obosesc imediat. Psihic, mă simt excelent. Am și un oarecare sentiment de mândrie. Căldura interioară parcă s-a mai potolit sau poate că m-am obișnuit eu cu ea. Nu-mi dau seama. Pulsul nu s-a schimbat. La fel, între 50 și 72, temperatura corpului în continuare este 36,1 neschimbată. Scăderea în greutate s-a accentuat. Astăzi am 73 de kilograme. Mai precis, 72,4. Doar că am stabilit că voi rotunji întotdeauna către partea superioară. Față de ieri, când aveam 75, iar la începutul acestui hard dry fasting aveam 80. Simt nevoia să fac continuu mișcare. Dau ture prin sufragerie, urc treptele, le cobor. Totul decurge foarte bine. Iar după o săptămână, fără apă, fără mâncare, fără contact cu apa, întru totul, a sosit momentul. Doamne, n-am crezut că o să pot să spun vreodată cât e de bună apa. Concluzia mea este că acest hard dry fasting este mult mai ușor, cel puțin pentru mine, decât un water fasting. Pentru că nu mi-a fost foame, nu mi-a fost sete, efectele au fost mult mai accentuate, iar starea psihică a fost mult mai bună decât în trecut. Abia aștept toate efectele benefice care urmează de aici încolo. Odată cu această a 7-a zi, vreau să închei și documentarea acestui hard dry fasting, pentru că de acum urmează perioada de rehidratare și restul perioadelor pe care nu le voi documenta acum. Poate cândva pe viitor. A fost pentru mine, dincolo de un exercițiu de putere, de disciplină, de voință, o experiență atât fizică cât și psihică extraordinară.